Numele meu este Barta Mihai. Să spun și pe ce mă ocup. Mă ocup în prezent de Forex, adică piața banilor. Așa, după cum am văzut și o prezentare, eu cred că o carte este mai mult efectiv decât ceea ce doar vedem, adică doar niște cuvinte, doar niște imagini. O carte, dacă o parcurgem efectiv, chiar simțim anumite stări. Indiferent că este o carte electronică sau că este o carte scrisă. Eu consider că o persoană și-a pus o bucată din sufletul ei în acea carte și ne-a transmis efectiv ceea ce a trăit acea persoană. Și cărțile îmi plac foarte mult, tocmai pentru că, indiferent dacă ele se udă, indiferent dacă ele sunt uitate, sunt vechi, sunt efectiv ca și povești de fiecăruia dintre noi. Sunt niște stări, sunt viața unei persoane și putem să învățăm efectiv din acestea. Eu de aceea citesc. Pentru că o persoană poate să se ducă de pe această lume, dar povestea lui poate să rămână aici. Și povestea lui poate să inspire, poate să ne transmită cunoștințe pe care probabil noi, într-o viață, nu le-am putea afla. Și, bineînțeles, chiar și o stare de fericire. O stare de fericire care poate să ducă peste absolut orice vârstă. Poate să ajungă chiar și la bătrânețe. Să trăim în continuare cu o persoană iubită, cu o persoană care ne este dragă. Și să trăim în natură, să vedem efectiv toate stările, tot ceea ce ne oferă natură. Pentru că tot ceea ce s-a învățat de fapt în această lume a avut baza în natură. De la natură am învățat și am continuat cu cărțile. Bineînțeles, unele lecții nu au fost chiar atât de plăcute. Cum ar fi când am făcut prima dată baie. Probabil ne-am speriat de apă efectiv sau era prea caldă. Sau la fel și în natură, când ne-am plouat. Poate nu ne-a plăcut chiar atât de mult, acum că suntem adulți. Dar când eram copii, dacă vă amintiți puțin, aveam o plăcere în momentul în care ploua afară. Și, bineînțeles, cunoașterea. Practic asta ne oferă cărțile. Ne oferă o posibilitate mult mai rapidă de a afla, efectiv, misterele acestei lumi. Și una dintre ele fiind electricitatea. Prin asta, ajungem efectiv și la animalele de casă. Ce mă găsesc? Când deschidem o carte, putem să avem o imagine, un film, să ruleze în fața noastră, să vedem efectiv în totul stă pe loc și în același timp o altă realitate să destăinuie în fața noastră. Și din această realitate putem învăța, la fel cum am învățat și în această seară. Vă mulțumesc foarte mult!